unde le vezi tu pe alea? Mm? Trebuie să se ducă și la orele înainte. Și toți care vin de la ei, el sunt... Tu mai făceam un video. Un video lui Elina? Un video, da, am făcut un video. Hei, măi, dacă ai și zâmbi, măi. Dacă ai și zâmbi, ce mi-ar place mie, cum zâmbești tu de obicei. Uite în jos. Nu ce apăr blând.